dangerous stage, 3 serious climbs, graveyard of ambitions. Tomorrow, in stage 9 of La Vuelta, live on Eurosport and streaming on Max. Novak Djokovic servește pentru a rămâne în primul set. Daniil Medvedev. I-am văzut mai devreme pe Virginia Wade, fostă campionă de Wimbledon, și pe celebrul artist american Justin Timberlake. Multe vedete din diferite domenii de activitate prezente în tribunele Arenei Artureș pentru a se bucura de finala de la US Open. Mingi noi la serviciu Daniil Medvedev. 5-2 Djokovic. Super retur. Excelent conturat planul tactic. Exact opusul la ceea ce a făcut în 2021. Atunci când Djokovic a jucat o mare parte din meci extrem de moale și de pasiv. Dublă Medvedev, 0-30. La 0-15 a făcut dublă și în game-ul 2. Game-ul în care Djokovic a făcut break la 0.